Salut! Astăzi facem un scurt unboxing al sistemului de anestezie electronică Quick Sleeper 5, o soluție inovatoare care îți permite să realizezi anestezii complet nedureroase, sigure și eficiente, chiar în cazuri dificile. Îți arăt ce conține kitul inițial și cum se montează pas cu pas ca să-l poți integra ușor în practica ta zilnică. În cutie găsim toate componentele necesare pentru a începe imediat. În primul rând, manualul de utilizare în limba română. Un ghid rapid de utilizare a recipientului metalic și un QR cod prin care ne putem conecta online pentru a vedea toate informațiile de care avem nevoie. Urmează măștile de poziționare ale modelului pentru practică. Aici găsim și modelul pentru practică. Avem în continuare pedala wireless, care vine cu un suport metalic reglabil, astfel încât să o putem poziționa oriunde e confortabil pentru medic. Apoi avem piesa de mână a acestui echipament și unitatea de control. Avem suportul pentru piesa de mână. În continuare avem cablul de alimentare și alimentatorul. Primim și 3 recipiente metalice în care se introduce carpula cu anestezic. Și un recipient din plastic, tot pentru carpula cu anestezic. În continuare găsim șervețel pentru curățarea suprafeței înainte de fixarea suportului pentru piesa de mână, adezivi de fixare a cutiei de control, o cheie pentru accesul la setări și uleiul pentru ungerea recipientului metalic. În pachetul standard avem 3 cutii de ace, o cutie cu 100 de ace albe, grosime de 0,3, lungime de 16 mm pentru infiltrații și anestezie osteocentrală la adulți. O cutie cu 100 de ace galbene, grosime de 0,4 și 16 mm lungime, ideale pentru os dens și anestezie transcorticală. Și o cutie cu 100 de ace verzi cu grosime de 0,3 și lungime de 9 mm. Sunt perfecte pentru anestezia osteocentrală la copii și tehnici speciale, precum anestezia intraligamentară sau intraseptală. Să vedem acum cum se montează sistemul. Începem cu montarea piesei de mână în unitatea de control. Însă aș vrea înainte să vă arăt ce conține unitatea de control. Pe această parte găsim indicatorul de energie, mufa pentru alimentare, mufa pentru întreținere diagnostică, utilizată numai pentru serviciul tehnic, și mufa piesei de mână. Iar pe această față, toate aceste mufe și toți acești indicatori sunt pentru întreținere diagnostică, adică utilizate pentru serviciu tehnic. Să conectăm acum piesa de mână la unitatea de control. Observăm că avem o dungă portocalie pe cablu și o dungă portocalie pe unitatea de control. Acestea ne pot ghida pentru o conectare corectă. Acum vom conecta alimentatorul. Trebuie să observăm LED-ul aprins cu verde, care ne indică faptul că unitatea de control este conectată la alimentator. Acum vom conecta cilindrul metalic la piesa de mână. Cilindrul metalic observăm că are și o componentă din plastic pentru protecția carpului de anestezic. Aceasta, prin rotire, se poate scoate din interiorul cilindrului metalic și aceasta este zona unde noi vom utiliza uleiul primit în pachet.
Este suficient să utilizăm câteva picături odată la 2-3 săptămâni în funcție de frecvența utilizării echipamentului. El trebuie să aibă această deplasare în interiorul cilindrului metalic sau containerului metalic. Acum vom monta carpula de anestezic obișnuită în cilindrul metalic. Trecem mai departe la montarea cilindrului metalic împreună cu carpula de anestezic în interiorul piesei de mână. Se face prin înșurubare, prin înfiletare. Acum vă voi arăta cum fixăm acul în piesa de mână. Avem aici un ac alb pentru anestezia osteocentrală la adulți. Îl desfacem, îl poziționăm și acum vom observa că pe piesa de mână avem 3 butoane. Primul buton, cu lacăt închis, îmi permite fixarea acului în piesa de mână. Al doilea buton, lacăt deschis, îmi permite eliberarea sau defiletarea acului din piesa de mână. Iar al treilea buton îmi permite retragerea pistonului după ce eu am consumat o carpulă întreagă de anestezic. Să înfiletăm acul. Pentru înfiletare, primele 2 butoane se țin apăsate până când înfiletarea acului se produce sau până când retragerea acului este posibilă. Al treilea buton se apasă o singură dată. Să vă și arăt. Acum voi fixa acul în piesa de mână și voi ține apăsat pe butonul de înfiletare. Acul este înfiletat și pot să realizez anestezia. Și acum, pentru îndepărtarea acului, trebuie să ținem apăsat pe butonul de lacăt deschis. Am spus că în pachetul standard primim și suportul pentru piesa de mână și pentru ac. Să vedem cum le putem utiliza. Piesa de mână intră foarte bine aici, iar acul intră aici. Pe piesa de mână observăm că avem câteva gradații. Acestea ne indică cantitatea de anestezic inserată cu ajutorul acestui sistem. Un sfert de carpulă, jumătate de carpulă sau chiar toată carpulă. Atunci când ajungem la un sfert din carpulă, vom auzi un semnal sonor. Când vom ajunge la jumătate din carpulă, vom auzi 2 semnale sonore, apoi 3 semnale sonore și când consumăm întreaga carpulă de anestezic, automat pistonul care îmi împinge mie carpula de anestezic în interiorul cilindrului metalic se va retrage în poziția inițială. La nivelul piesei de mână observăm 3 moduri de lucru, date de viteza cu care inserăm anestezicul. Modul low, modul IO sau intraosos și modul high. Putem modifica aceste 3 moduri de lucru sau viteze de la nivelul pedalei. Când am terminat de efectuat o anestezie, obligatoriu trebuie să retragem pistonul în poziția inițială. Trecem la montarea pedalei. Se face foarte ușor, apăsăm ușor pe suportul metalic pentru a-l strânge și a-l introduce aici și apoi facem o scurtă verificare în zona aceasta a celor 2 orificii să vedem dacă sunt vizibile părțile metalice. Să vedem ce butoane avem pe pedală. Butonul mare central este pentru injectare și se utilizează prin apăsare continuă. Butonul portocaliu, cel cu săgeata aceasta pe el, este pentru rotirea acului, pentru pătrunderea prin corticala osoasă.
Stânga sus avem butonul pentru aspirație. Cu ajutorul lui verificăm dacă suntem din greșeală într-un vas de sânge. Acest buton îl putem utiliza atunci când montăm pe piesa de mână containerul sau cilindrul transparent. Aici, în dreapta sus, avem butonul pentru selectarea modului de lucru sau al vitezelor. Am observat că pe piesa de mână avem 3 viteze. Acestea se pot schimba apăsând butonul de aici. Pedala nu are nevoie de încărcare separată, ea se încarcă prin apăsare datorită unui dinam încorporat. În pachetul standard primim și un recipient din plastic care înlocuiește recipientul metalic utilizat anterior și transformă dispozitivul Quick Slipper 5 în dispozitivul Slipper One 5, un dispozitiv despre care am vorbit într-un episod anterior. Ce înseamnă asta? Înseamnă că avem un sistem de anestezie electronică cu care putem realiza toate tipurile de anestezii clasice, dar cu controlul permanent al vitezei de inserare a anestezicului. Așa se fixează containerul din plastic, totul se face manual, la fel și inserarea acului se face tot manual de această dată. Și doar rotim acul și îl înfiletăm. Doar cu acest container transparent putem utiliza butonul acesta de pe pedală despre care v-am vorbit mai devreme, și anume butonul de aspirație. Fiindcă aici avem vizibilitate asupra carpului de anestezic și putem observa dacă avem sânge în carpul. Prin această componentă, Quick Slipper devine un dispozitiv complet, adaptat oricărei situații clinice sau tip de anestezie. Acum să încercăm anestezia osteocentrală cu ajutorul sistemului de anestezie Quick Slipper 5. Pentru asta vom îndepărta acul din containerul de plastic. Vom îndepărta carpula de anestezic și vom monta carpula de anestezic din nou în containerul metalic. Apoi vom utiliza un ac galben de data aceasta. Și în acest moment suntem pregătiți să realizăm anestezia osteocentrală cu ajutorul Quick Slipper 5. Avem aici și pacientul. Este vorba de modelul de training pe care îl primim în pachet, Bob. Și pe el putem să exersăm acest tip de anestezie. Pentru asta trebuie să ne asigurăm că avem viteza corectă. Spre exemplu, dacă dorim să realizăm o anestezie în papila interdentară dintre cei 2 incisivi mandibulari, în primul rând trebuie să anesteziem papila. Cum facem această anestezie? Selectând modul low, LO, adică aici trebuie să am modul LO activat, cel cu albastru. Având modul LO activat, adică o viteză lentă de inserare, atunci din această poziție vedem că avem canalele deja trasate aici în modelul nostru de studiu și doar trebuie să urmărim canalul respectiv astfel încât să avem poziția corectă. Poziția vedem că este una oblică, nu venim să înțepăm periostul, este un risc de a înțepa periostul și pacientul să resimtă durere, de aceea poziția noastră trebuie să fie strict în papilă și trebuie să venim din această poziție oblică, urmărind canalul setat aici în bob. Când avem poziția corectă, apăsăm pe butonul de inserare a anestezicului, butonul de pe pedală.
Când apăsăm pe butonul de inserare a anestezicului, observăm că indicatorul luminos progresează. Asta înseamnă că deja începem să inserăm anestezic din carpulă. Nu este nevoie de mult anestezic. Câteva picături de anestezic sunt suficiente, pe care retragem. Așteptăm câteva secunde, vom vedea că papila începe să devină albă, să se albească și atunci știm că periostul subiacent este anesteziat. Mă asigur că viteza este IO, intraosoasă, nu mai este low, cum era înainte, și acum apăs pe butonul de rotație a acului. Imediat pătrund prin corticala dură osoasă, ajung în osul spongios și aici pot să apăs pe butonul de inserare a anestezicului. Urmăresc fasciculul luminos și decid cantitatea de anestezic pe care doresc să o inserez. Este suficient pentru incisivii centrali un sfert din carpulă. După ce am terminat, pur și simplu retrag acul din os, pun sistemul de anestezie jos și imediat am anesteziat cele două elemente dentare pe care vreau să le tratez. După ce am realizat anestezia cu sistemul Quick Slipper 5, tot ce rămâne de făcut pentru a îndepărta acul și carpula de anestezic din containerul metalic este să revină pistonul în poziția inițială. Pentru acest lucru trebuie să apăsăm pe butonul de aici o singură dată. Și observăm cum fasciculul luminos se retrage. Acum vom îndepărta acul. Și carpula de anestezic. Quick Slipper 5 este acum pregătit pentru pacient. Este o soluție ideală pentru medicii care își doresc predictibilitate, control și confort real. Ne vedem curând cu noi episoade despre echipamentele voastre preferate.